M-am născut la țară, din părinți țărani. N-aveam haine scumpe și nici prea mulți bani. Am lucrat grădina și la câmp am fost și am plecat de acasă să-mi fac un rost. Mâncam ceapă, brânză la capăt de ogor și beam din ulcioare apă de izvor. Nu știam ce înseamnă la oraș, la bloc, prin restaurante nu intram deloc. Prin liceu, colegii aveau părinți stilați. Ai mei de la țară erau neînvățați. Mulți își dădeau coate și râdeau de ei, dar eu eram mândră de părinții mei. Unde ai fi pe lume, cu sau fără bani, nu-ți fie rușine că ai părinți țărani. Mulți din cei prea trufași, sigur, au aflat că domnii de astăzi s-au născut la sat.